Simți că există o parte din tine pe care ai uitat-o? Și dacă ți-aș spune că există o tehnică ancestrală păstrată de înțelepții Egiptului antic care poate trezi acea memorie? În acest video vom dezvălui tehnica interzisă a lui Tot, o metodă puternică pentru ca sufletul tău să-și amintească cine ești cu adevărat. Dacă ești pregătit să te reconectezi cu esența, scopul și puterea ta, rămâi, pentru că acesta este pentru tine. Să începem. Da, în inima spiritualității moderne se lășluiește o dorință profundă, aceea de a-ți aminti. Simțim în adâncul ființei noastre că există un adevăr mai mare despre noi înșine pe care l-am uitat. Trăim într-o lume de haos, distrageri și condiționări care ne îndepărtează de esența noastră, lăsându-ne cu un sentiment de gol sau de nealiniere cu adevăratul nostru scop. Căutăm răspunsuri în cărți, la guru și în ritualuri, dar cheia pentru acea memorie pierdută se află într-un loc mult mai vechi și mai puternic. Această cheie a fost codificată de unul dintre cele mai enigmatice și venerate ființe din antichitate, Tot, zeul egiptean al înțelepciunii, magiei și cunoașterii. Se spune că Tot a lăsat în urmă un legat de înțelepciune atât de profund încât doar o elită de preoți și înțelepți putea să aibă acces la el. Printre aceste secrete, există o tehnică atât de puternică pentru trezirea memoriei sufletului încât a fost considerată interzisă pentru mase, nu pentru că ar fi malefică, ci pentru că oferă individului putere și suveranitate asupra sinelui care sfidează orice control extern. Vom explora figura lui Tot, natura memoriei sufletului și, în final, îți vom oferi un ghid clar și practic pentru a aplica cei 3 piloni ai acestei tehnici ancestrale și a trezi odată pentru totdeauna înțelepciunea care doarme în interiorul tău. Pregătește-te să-ți amintești. Pentru a înțelege tehnica, trebuie mai întâi să onorăm sursa. În mitologia egipteană, Tot era o divinitate fundamentală, adesea reprezentat cu cap de ibis sau de maimuță babuin. Domeniile sale erau vaste și acopereau aproape toate aspectele cunoașterii sacre, zeul înțelepciunii și al științei. I se atribuie invenția scrierii ieroglifice, a matematicii, astronomiei și medicinei. Era maestrul artelor și științelor. Conceptul egiptean de magie, Heka, nu era o simplă vrăjitorie, ci puterea cuvântului de a crea și manifesta realitatea. Tot era maestrul acestei forțe creative. Tot era scribul zeilor, păzitorul registrelor cu tot ceea ce cunoștea universul. Se credea că el scria istoria fiecărui suflet și că avea acces la registrele acașice. Cel mai faimos legat al lui Tot sunt tablele de smarald, un set de texte ezoterice care, conform legendei, conțin secretele universului și cunoașterea transmutării alchimice. Tehnica pe care o vom explora este, în esență, o aplicare practică a principiilor găsite în aceste texte. Termenul interzisă nu se datorează faptului că tehnica ar fi periculoasă în sine, ci pentru că cunoașterea ei era păstrată cu grijă de preoții lui Tot. Elita înțelegea că o persoană care își amintește adevărata natură nu poate fi controlată prin frică, dogmă sau ignoranță. O persoană care își amintește cine este o ființă suverană. Iar adevărata putere, cea a conștientizării de sine și a autoguvernării, era un secret rezervat celor pregătiți să-l gestioneze. Trezirea războinicului, uită-ți. Ce înseamnă cu adevărat a-ți aminti cine ești? Nu este vorba despre amintiri literale din vieți trecute, deși acestea pot fi un efect secundar al acestui proces. Este vorba despre o activare energetică care te conectează cu cunoașterea esențială a sufletului tău. Această memorie conține certitudinea neclintită că ești o scânteie a conștiinței universale, a surselor, și că esența ta este eternă și nelimitată. Un sentiment profund de a ști de ce ești aici. Această cunoaștere nu vine sub formă de listă de sarcini, ci ca un ghid intuitiv care te conduce să iei decizii aliniate cu scopul sufletului tău. Amintirea abilităților tale unice, care nu sunt ceva ce trebuie să dobândești, ci ceva ce trebuie să trezești. Înțelegerea tiparelor karmice și a lecțiilor pe care ai venit să le stăpânești în această încarnare. Această memorie este blocată de vălul uitării, un mecanism care ne permite să experimentăm viața umană fără povara întregului nostru trecut. Cu toate acestea, în această eră a ascensiunii, acel văl se subțiază și avem oportunitatea de a accesa acea memorie în mod conștient pentru a trăi o viață mai aliniată și mai plină. Tehnica lui Tot este cheia care deschide ușa către această amintire. Tehnica lui Tot nu este un ritual magic complex, ci un proces sinergic bazat pe integrarea a 3 piloni fundamentali pe care Tot însuși îi personifica: cuvântul, simbolul și ritmul. Ca zeu al magiei și al cuvântului,
Tot a învățat că sunetul este cea mai puternică unealtă pentru creație. Heca este forța cuvântului rostit pentru a manifesta realitatea. Pentru a-ți aminti, trebuie să folosești un cuvânt sau un sunet care rezonează cu frecvența sufletului tău. Cuvântul sacru acționează ca o cheie vibrațională. Pronunțându-l cu intenție, trimiți un semnal universului și subconștientului tău pentru a accesa arhivele sufletului tău. Alege un cuvânt sau o frază scurtă care să rezoneze profund cu tine. Poate fi un mantra precum Om, un nume divin sau pur și simplu o afirmație puternică precum Eu sunt. Cheia este să-l rostești conștient, simțind vibrația în piept și în întreaga ta ființă. Aceasta nu este o repetiție mecanică, ci un act de creație. Tot a fost inventatorul scrierii și, prin urmare, maestrul simbolului. Mintea umană gândește în simboluri, iar un simbol sacru este un pod direct între lumea conștientă și subconștientă, limbajul sufletului. Dacă această idee de a te conecta cu esența ta prin înțelepciunea lui Tot îți rezonează, imaginează-ți tot ce am putea descoperi împreună. Ca să nu pierzi mai multe dintre aceste instrumente care trezesc sufletul, te invit să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul pentru notificări. Simbolul sacru este o ancoră vizuală. Este o reprezentare a adevărului pe care cauți să-l amintești. Acționează ca un far care ghidează mintea către obiectivul memoriei sufletului. Alege sau creează un simbol care să reprezinte cine ești cu adevărat pentru tine. Poate fi un hieroglif egiptean care semnifică suflet sau viață, precum Ankh, o stea cu 8 colțuri care reprezintă conexiunea ta cosmică, sau chiar un sigil personal pe care îl creezi cu această intenție. Actul de a crea simbolul este un act de a concentra intenția ta într-o formă tangibilă. Tot era arhitectul ordinii cosmice, Ma'at. Universul este guvernat de ritmuri, bătăile inimii, ciclul anotimpurilor, mișcarea planetelor. Tehnica trebuie realizată într-un ritm sacru pentru ca energia ta să se sincronizeze cu pulsul universal. Ritmul sacru aliniază energia ta. Repetând tehnica cu o cadentă specifică, elimini rezistența mentală și permiți ca magia universului să curgă prin tine fără obstacole. Alege un ritm pentru practica ta. Poate fi un număr de repetări, de exemplu recitarea cuvântului sacru de 7 ori, sau un moment al zilei. Răsăritul sau apusul sunt momente de schimbare energetică deosebit de puternice. Cheia este consistența și intenția ritmică. Ritmul te pune în armonie cu eternitatea. Iată un ghid pas cu pas pentru a aplica tehnica lui Tot în viața de zi cu zi. Alege momentul și locul. Găsește un moment și un loc unde să nu fii întrerupt. Tranziția de la zi la noapte sau de la noapte la zi, răsărit sau apus, este ideală. Poți aprinde tămâie de santal sau salvie pentru a purifica spațiul. Așează-te confortabil, cu spatele drept. Închide ochii și respira adânc de 3 ori pentru a te centra în prezent. Ține simbolul la vedere, desenează simbolul pe o hârtie sau ține-l în mintea ta. Cu ochii deschiși privește simbolul și simte energia pe care o emană. Imaginează-ți că simbolul este un far care luminează un drum în întuneric. Simte conexiunea. Începe repetiția. Cu simbolul în mintea ta, începe să reciți verbul tău sacru. De exemplu, Eu sunt. Repetă-l ritmic și conștient, de 7, 9 sau niște ori numărul care rezonează cu tine. De fiecare dată când îl spui, simte cum vibrația răsună în tot corpul tău. În timp ce reciți, vizualizează o lumină aurie care emană din inima ta și se conectează cu simbolul. Această lumină este memoria sufletului care se trezește. Încheie ritualul. La finalul repetărilor, închide ochii și stai în liniște câteva minute. Permite noi energii să se integreze. Memoria sufletului nu revine în mod dramatic, ci ca un flux subtil de înțelepciune. Poate să se manifeste prin vise lucide, intuiții puternice, un sentiment brusc de claritate asupra unei probleme sau întâlnirea cu persoane și oportunități care rezonează cu scopul tău. Tehnica interzisă a lui Tot nu este o formulă magică care te transformă, ci un instrument care îți permite să-ți amintești adevărata natură. Puterea există deja în tine, în verbul tău, în capacitatea ta de a vizualiza și în conexiunea ta înnăscută cu ritmul universului. Adevăratul secret nu este tehnica în sine, ci simplul și profundul act de a-ți aminti că nu suntem ființe mici și limitate, ci ființe divine și suverane. Folosind această tehnică, nu ceri putere unei divinități. Revendici puterea pe care Tot, maestrul înțelepciunii, știa că ți-e dreptul din naștere. Sufletul tău are o poveste, un scop și o înțelepciune care așteaptă să fie amintite. Folosește această tehnică cu intenție și respect și privește cum cețul uitării se disipă, dezvăluind măreția a ceea ce ești cu adevărat. Nu există nimic interzis în a-ți aminti divinitatea. Există doar libertatea de a fi în sfârșit tu însuți.
Acum că ai cei 3 piloni ai tehnicii lui Tot, te invit să o pui în practică și să te reconectezi cu esența ta. Care dintre piloni ți-a rezonat cel mai mult? Verbul, simbolul sau ritmul? Lasă-mi răspunsul tău în comentarii mai jos. Și dacă vrei să continui să explorezi înțelepciunea ancestrală, îți recomand să vizionezi acest video despre alt subiect conex, de exemplu, secretele I Ching pentru a lua decizii. Mulțumesc că m-ai însoțit în această călătorie.